Există întrebări care, odată rostite, nu mai pot fi uitate. Una dintre ele a fost formulată de fizicianul Robert Dicke, profesor la Princeton și pionier al studiului reglajului fin al Universului. Citez: misterul este următorul. Cum a putut explozia inițială să înceapă cu o asemenea precizie, mișcarea radială de expansiune fiind atât de fin ajustată, ca și cum ar fi fost reglată pentru a permite părților Universului să se îndepărteze unele de altele, reducând totodată rata de expansiune. Nu pare să existe vreun motiv teoretic fundamental pentru un echilibru atât de subtil. Dacă bila de foc a Universului primordial ar fi avut o viteză de expansiune mai mare cu 0,1%, viteza actuală de expansiune a Universului ar fi fost de 3000 de ori mai mare, împiedicând formarea galaxiilor. Dacă, în schimb, viteza de expansiune inițială ar fi fost cu 0,1% mai mică, Universul s-ar fi extins doar până la 3 milionimi din raza sa actuală, apoi s-ar fi prăbușit. Nici o stea nu s-ar fi format într-un astfel de univers, pentru că nu ar fi existat destul timp pentru apariția lor. Am încheiat citatul. Ceea ce spune Dicke este simplu, dar amețitor. În primele fracțiuni de secundă, Universul a pornit pe o linie infinit de subțire între două abisuri. O viteză de expansiune prea mare și materia s-ar fi risipit incapabilă să se adune în stele și galaxii. O viteză prea mică și Universul s-ar fi prăbușit asupra lui însuși, steril și mut. Dar a fost exact atât cât trebuia. Atât de exact încât modificarea cu 0,1% ar fi dus totul la eșec. Stelele nu s-ar fi aprins, galaxiile nu s-ar fi format. N-ar fi fost lumină, n-ar fi fost atom de carbon, n-ar fi fost viață, nici gând, nici om. Ce este așadar acest echilibru? O coincidență? Un miracol? Un accident norocos sau un indiciu? Un semn discret că încă de la prima explozie Universul a fost croit cu o finețe matematică pentru a face loc ființei. Că nu e doar existență, ci existență posibilă. Fiecare stea, fiecare atom care împrăștie căldură, fiecare planetă care gravitează încă este o confirmare mută a acestui echilibru. O dovadă tăcută că am pornit de la marginea imposibilului și totuși am ajuns să existăm. Fiecare fapt a rațiunii umane este, fără să vrea, o confirmare a faptului că acest univers a fost cântărit cu balanța celor mai subtile valori. Nu poate fi vorba de orbirea hazardului. Când totul este atât de fin reglat, până și un copil înțelege că a fost nevoie de o mână care a reglat. Nu știm cine este această mână, dar știm că a reglat. Nu știm cum, dar știm că a vrut. Iar deducția, chiar și în limbajul rece al fizicii, este limpede. Ceva sau cineva a vrut să fim aici. A te întreba de ce nu este un gest de slăbiciune, ci expresia cea mai înaltă a rațiunii. Poate că, atunci când privim acest echilibru imposibil, ne apropiem cel mai mult de adevărul pe care l-am purtat mereu în adâncul nostru. Că suntem aici, nu din întâmplare, ci pentru că cineva cu intenție ne-a așezat în această lume.